And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you. Suntem în bucătărie pentru că astăzi filmăm un haul alimentar și anume un haul Lidl. N-ați văzut niciodată pe canalul meu un haul Lidl, ați văzut doar un singur haul alimentar pe canalul meu și asta atunci când am comandat de pe Kaufland. Când am comandat de pe Kaufland prin aplicația Glovo, am stins lumina pentru că ne orbea aici. Și veți vedea ce cumpărăm noi de obicei atunci când mergem la Lidl, o dată pe săptămână, o dată la două săptămâni, depinde cum stăm cu alimentele. Și haideți să vedem ce avem noi pe masă. Sper că vă place acest fel de videoclip. În cazul în care voi vedea că sunteți interesați, o să mai revin o dată pe lună, am putea să facem un haul alimentar oriunde m-aș afla, la orice magazin. Și trecem la treabă. Cam așa arată masa mea Lidl. Mai am multe produse, dar nu o să mă grăbesc puțin ca să vi le arăt pe toate. Am luat două conserve de ciuperci. Asta este cumva la ordinea zilei la noi. Am luat o pâine cu semințe, cred că se numește pâinea campionilor, cu siguranță o știți, a fost la promoție 5 lei de data aceasta. Am feliat-o acolo, e proaspătă. Este din făina integrală. Am luat niște banane. Se consumă mult la noi în casă și eu le mai pun în shake-urile mele proteice. Niște șervețele pentru oglinzi și geamuri, în special aici ca să șterg atunci când Zoe zgărie ușa. E așa la îndemână. Am luat, ca să încep și eu ca tot omul să folosesc mănuși de pentru curățenie în special. Un lapte, este laptele pe care îl consumăm cel mai des, pentru că e la 1,5 litri și eu consumând foarte mult lapte, e cel mai ok așa. Am luat cocos pentru că am terminat ce aveam în casă și e bine acolo să-l avem. Asta mi s-a părut interesant, este ceva vegan pentru stir fry, zic ei, cu legume. Nu știu exact ce conține, zice preparat vegan cu bulgur, năut, ardei gras, selin ampio, roșii sherry, ceapă și fasole. Mi s-a părut foarte interesant. Broccoli. Le și pun direct la congelator. Am luat un mix de salată, în special am vrut să iau rucola și am văzut că conține și asta. Am luat ceva ce de mult caut și tot nu era la Lidl, hârtie de copt din asta care este deja tăiată. Niște ceapă verde care nu arată în cel mai bine, dar na, o să tai ce nu e ok. I-am luat lui Mihai o ciocolățică marțipan și pentru că știu că nu se uită la videouri, o să-i primească de Paști împreună cu cadouașul pe care o să-l pregătesc. Un cașcaval, brânză făgăraș, am luat mai multe, dar cred că în cealaltă plasă. Un ton, tot așa consumăm foarte des, este în suc propriu și e super ok prețul. Și o ciocolată neagră, tot așa consumăm, e o bucățică pe săptămână, Mihai mai des și ne place cel mai mult ciocolată neagră și cea mai sănătoasă. Asta este și foarte, foarte ok la ingrediente. Dacă le vedeți, este și cu caramel sarat, se găsește și, nu știu, mai multe variante, e foarte calitativă, așa, are 180 de grame. Văd că are 70% cacao și sunt foarte curioasă la calorii, uite, are 571 de calorii. Na, nu tocmai puține, dar nici nu mâncăm foarte des. După care am luat un ceai care efectiv de pe raft mirosea foarte, foarte tare a peppermint, amentă, nu știu exact ce conține, dar o să aflăm acum împreună. Se zice că conține amestec aromatizat de plante pentru infuzie cu mentă, creață și gust de miere în stil marocan. Foarte interesant, noi suntem mari, mari, mari fani ceaiuri. Mi-am luat niște absorbante zilnice, sunt foarte curioasă cum sunt. Sper că nu sunt foarte groase, nu, e super ok, sunt 30 de bucăți aici. N-am folosit niciodată de la Lidl.
După cum ziceam, mai avem o brânză făgăraș. Eu mănânc foarte des cu tot fel de legume și sau amestec cu ton și, na, fără pâine mănânc. Am luat niște perle de brânză light, pentru că mi s-au terminat și știu că astea nu sunt cele mai bune, dar am zis, na, până ajung eu la alt magazin, de obicei la Lidl mergem, am luat aceste crispuri, cum zice prietena mea, Cristina, care îmi face unghiile, carton. În loc de pâine le folosesc și, nu știu, am consumat două de când m-am operat, deci cumva unul la trei luni, un pachet. Și atunci când o să merg la lucru, chiar atunci o să îmi cumpăr de la Carrefour, știu că au bune. Și, de exemplu, 353 de calorii sunt per 100 de, per 100 de grame, iar o felie are în jur de 10 grame, deci cumva sunt 35 de calorii per bucată. Roșii cherry am luat din astea pentru că nu găsisem ce luăm noi de obicei. Sunt curioasă dacă sunt bune. Cred că am mâncat odată și ne-au plăcut. Am luat skyr, acest iaurt cu afine. El este foarte bogat în proteine, cunoscut în Irlanda în special. În Islanda, pardon, uite și scrie în stil islandez. 13 grame de proteine per 100 de grame este extrem de bine. Pentru că numai carne are atât de multe proteine, nu se prea găsesc așa în brânzeturi așa multe, nici nouă. Niște castraveți pentru salate, că le vine perioada și noi suntem mari fani. Bine, să mănânci salată nu înseamnă neapărat să mănânci puțin calorii, pentru că dacă îi pui parmezan, uleiuri, nuci și așa mai departe, devine deja destul de calorică. Încă o brânză făgăraș, a treia. N-am luat de mult și acum recuperez. Încă un skyr din acestea, tot cu afine. Mezelul cel mai curat pe care îl mănânc eu este acest piticel și l-am recumpărat cu drag. N-am mai mâncat iarăși de mult. După care am luat o plasă de avocado. Mi-e și aiurea să iau așa multe pentru că eu știu că mănânc foarte puțin, dar doamna doctor mi-a zis cum să o las, adică să acopăr partea asta cu folie și să pun câțiva stropi de lămâie atunci când o tai în jumătate și cealaltă jumătate să o pun în frigider și că se păstrează bine. Oricum sunt toate fructele de avocado sunt încă verzi. Am luat și niște proteină, bineînțeles, ficăței de pui, preferații mei, ador ficații. Știu că nu multă lume poate mânca organe, dar mie îmi place foarte mult. Mama îi prăjea în ulei și punea peste usturoi, mult usturoi. Ați văzut cum îi pregătesc eu. Am luat și un piept de pui, standard. Avem multă carne de porc de la părinți, pentru că mama, de exemplu, are porci și atunci avem carne de casă și cumpărăm numai pui. Nu puteam să uităm nici de ai noștri prieteni blănoși. Acestea sunt triturile lor preferate și am rămas fără pentru că am avut și musafiri, adică cățeluși în vizită și, bine, nu săracă i-am mâncat 3-4, dar am rămas pe fundul sacului atunci și am fi putut să o servim cu mai mulți. Da, sunt ok, nu știu cât de buni sunt ca și ingrediente. Asta știu sigur că nu e bun ca și ingredient, dar îi place lui Mihai și recunosc că și mie, deși n-am experimentat de când m-am operat, este un pateu vegetal de la Lidl. Cel mai bun pateu vegetal este cel de la Mandy, puțin picant. Uite, îmi plouă în gură acum când mă gândesc la el. Când țineam post în timpul liceului, pe acela îl preferam. Am luat niște vișine, fără sâmburi, Zoe, pentru că am vrut să fac în weekend o plăcintă cu vișine și nu aveam vișine. Eram sigură că am undeva de la părinți, dar n-am avut, așa că am luat să facem weekendul viitor. Astea sunt legumele preferate ale lui Mihai, se pregătesc foarte repede, au deja unt acolo în cutie și le pui în tigaie cu acel unt și amesteci și atât. Nu trebuie nici măcar să condimentezi pentru că acel unt are ceva ierburi înăuntru. Ceva ce am luat în decembrie și mi-a plăcut foarte mult, dar de data asta o să știu să folosesc mai puțin decât data trecută, adică să fac în 2-3 ture acest orez cu ciuperci. Foarte gustos a fost. Nu știu ce conține înăuntru, dar s-a făcut în 15-16 minute, cum scrie și pe ambalaj.
Vă recomand să încercați, este din gama de lux și se găsesc în mai multe variante, adică nu numai cu ciuperci, se găsesc și cu sparanghel, nu știu ce am mai văzut, dar foarte, foarte gustos. Și, mă rog, este risotto direct, n-am menționat asta, nu e orez simplu, este orez cu niște condimente, ciuperce, tăcă pentru risotto. Am mai luat un salam pentru Mihai, nu știu cum e, n-am încercat până acum, avea preț bun. Un grana padano, adică parmezan ras, mai luăm, adică sunt așa niște bucățele, mai luăm și cealaltă variantă cu roșu, care e efectiv rasă, nu știu, alternăm. Dar în orice caz, brânzeturile sunt baza alimentației noastre, pentru că ne plac foarte mult și am mai primit de la țară, de la părinți, niște brânză de burduf și brânză de vacă din tânără, cum ar fi, proaspătă, nu știu cum să zic. Și eu mai congelez când văd că nu putem să când văd că e mult și nu o să terminăm, ca să nu facem risipă. Un desert probabil foarte caloric, dar arăta tare bine acolo și aș gusta și eu din el când mănâncă Mihai. Uite, iarăși îmi plouă în gură. Avem un iaurt cu niște vișine și probabil se unesc aceste două părți și e efectiv așa ca o gustare. Haideți să vedem și câte calorii are, pentru că sunt foarte curioasă. Da, pe 100 de grame are 86 de calorii, deci nu e chiar așa de rău cum credeam. Adică pâinea ați văzut că are în jur de 30-30 și ceva de calorii. Și ultimele două plăsuțe sunt niște legume, adică niște ardei. Am luat 4 ardei capia. Pentru diferite mâncăruri eu nu gătesc neapărat după rețete, ci după ce am în casă. Am luat și 4 bidoane de apă, asta am uitat să vă zic. Noi luăm apă la 5 litri de la Lidl de obicei, pentru că, din păcate, apa noastră nu poate fi filtrată, pentru că nu avem apă potabilă, avem apă furată și în curând o să avem și apă, cum ar fi, normală, dar tot va trebui să o filtrăm. Și am luat niște lămâi, asta a fost cea mai mică pe care am găsit-o în rest, vă rog să observați aceste lămâi. Trebuie să le scot oricum din plasă, pentru că am zis că tot am făcut ceaiuri. Acum sunt foarte, foarte răcită, adică, mă rog, acum îmi trece, dar de 10 zile tușesc. M-am testat, până la urmă nu am nimic, adică nu am COVID, dar oricum știam că am un fel de bronșită și am început să elimin și am zis să mai ajut căile respiratorii și cu niște mult lichid, adică ceai cu miere. Cam astea au fost cumpărăturile mele. Aici au rămas doar ultimele pe care vi le-am prezentat. Cumpărăturile și cam așa arată de obicei cumpărăturile noastre. Legume, carne de pui, brânzeturi și cam atât. Abia așteptăm să vină și primăvară să putem să cumpărăm din piață legume proaspete. Vă mulțumesc tare mult pentru vizionare și noi ne revedem la un viitor videoclip. Sper eu foarte, foarte curând, pentru că muncesc la diferite videoclipuri. V-am pupat și mulțumesc pentru vizionare!